Salve băieți și bine v-am regăsit la un nou episod de Garry's Mod. Vă mulțumesc foarte mult pentru 9 abonați și pentru 3 like-uri la videoclipul acela cu... Da. Și vedeți că ne jucăm aici Garry's Mode. Și hai să facem... Nu știu, orice. Sper că se aude bine totul, nu știu. Am înțeles, a fost un pic de lag. Și hai să vedem, deci avem o mașină. Da, zici că sunt tata el. Stați așa să văd ceva. Uite. Zici că sunt tata e de la Craiova cu ochelarii ăștia și... Da. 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 Tata e de la Craiova, băieți. Ia. Ia-o-l. Uite-l pe tata e de la Craiova. Ia uite-l. Ia uite-l. E bagameș. Hai băieți să începem și noi cu ceva de început, cu un NPC mai... Asta. What? Ce a fost aia? Aul. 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 What the fuck? Bă, ce e ăla? Aoleu, bă. Fugi! Aoleu. Ești cu minte? Se pare că nu e. Mamă, ce m-am speriat! Aoleu. Aoleu. Aoleu! A venit Gigi Becali să se ia de mine. Mi-a dat restart la Windows. De fapt la creier, că creierul are Windows. E pe invers aici. Aoleu. Aoleu! Give me the bullet! Ah! Oh! Da. Aoleu. Ah! Da. Hai mă, handicapatul, mai te crezi șmecher? Da. Da. Ce să folosim de aici? Oh, ăsta că nu l-am folosit deloc. Una. Hai mă, handicapatul, mai șmecher, ia vină. Da, unde? Aia, eu trebuie. Vină. Bă, Gigi, Becali, ăsta... Ah! A distru... Ce, mă? Cine e ăla de acolo? What? Uite.
Gigi! Da. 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 Asta un pumn în ceafă. Da, mi-a dat el una. Da, chiar. Haide! Aul. S-a supărat. Na. Ce degetul ăsta? What the E bine! Da. Unde mă ăla? What? Ok. Hai să băgăm ce... Da. Cel mai bun acad în lume. Ah! Sonic, Sonic, Sonic! Băi! Băi! So, hai să-ți arăt ceva. Eu vreau încoace. Asta vreau să arăt. Aoleu. Aoleu. Bă, ia de aici, dacă vrei poți să-l iei. Ia-l, că nu mai am nevoie de el. Aoleu. Aoleu. Du-te jos. Ah! Bravo, bine tu, op! Da. M4. Da, n-avem nevoie de M4. Hai să vedem ce avem. Caractere, îmi trebuie caractere. Ia, hai să mergem un pic jos aici. Pe aici. Hai să vedem. Deci o să luăm pe Gigi Becali, pe Nea Popa și pe ăsta. Da, nu merge. Așa. Bă, ce ai, Gigi? Deci fii atent, tu o să stai aici, da? O să fii, nu știu, ce vrei tu o să fii. Ăsta o să fie Costel de la Craiova. Hai că da. Ăsta o să fie Popa. Ăsta... Ok, cred că l-a durut. Ăsta o să stea... O să stea... Aici așa. O să stea cu mâna asta așa. O să stea cu ea așa. După cu asta așa. Asta o să stea cu mâna așa. Stai. Băi. Așa. O să stea cu mâna așa. Așa. Da. Ok, ia murdărilor la fața, dar n-are nimic. Unde mă ăla care îl vreau? Deci fiți atenți, o să vă zic ceva ispusia idiot asta o să vă zic. Așa, hai să mergem și noi să ne facem de cap. Aia doi lasă acolo. Da, haide. Deci fiți atenți să facem felul următor. Avem o lanternă, da?
Mergem la spawn list. Da. Dar asta de aici ce naiba era? Nu, asta de aici. S-a făcut întuneric dintr-o dată. Hai, dă-i pe asta. Bă, deci în felul următor, băieți și fete, trebuie să... Hai să ne prindem lanterna de buget. Haideți să facem așa, deci în primul rând ne trebuie un cub. Hai că da. Ce dracu cub e ăsta, mă? Nici naiba n-are nevoie de el. Așa, hai să luăm un cub de... Nu un cub. Hai să luăm un din ăsta ca... Da. Păcameș. Vin cu acele te lipești și pun pe aici. Nu știu, pun asta. Așa. Ca în modul nostru. Am lovit. Băgameș. Deci, prima oară o să punem asta aici, bam. După al doilea o să-l punem aici. Al treilea o să stea așa aici. Al patrulea mi-a dat cu asta în cap, nu știu cine l-a făcut. Al cincelea și al șaselea. Păi, stai aici. Așa. Așa. Oh shit, s-a dărâmat ăsta. Dar nimic, îl pun așa. Punem tot random aici. Bam. Punem și pe ăsta aici să fie sub. Punem și pe ăsta, pas să mergem pe partea asta. Cum facem noi clasica de obicei, băieți și fete? Da. Luăm prima oară ăsta. Roaba asta sau cine va fi, asta. Pe ghiuveta. Așa. Prima. A doua. A treia. A patra. Cincea și ce mai pune? Pun o cadă, un frigider, orice, nu știu. Bam. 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 Versus asta. Deci, hai să mai punem și niște oameni de control. Sunt ok, băieții, aia n-au nimica. Așa. Hai să punem și de la spawn list caractere, vehicule, nu vreau vehicule. Asta. Atât. Decât pe partea asta. Voi stați acolo că sunteți bodyguards. Așa, stați așa unul peste altul. Să vă fie bine. Acum hai să mergem pe partea asta. Să mai băgăm niște țigani. Voi sunteți bodyguards dacă vreți să știți. Voi stați aici. Da. Puneți-vă acolo, așa, unul acolo, unul peste altul și așa. Și versus... Haideți, așa și hai să pun asta. Bad boy. Aolo. Sunteți bine? Mai vine ăla. Aolo.
Aoleu. Apărați-mă! Aoleu! Apărați-mă, vă rog, vă rog, vă rog. Aoleu. Ah! Hai mă, vino. Aoleu. What the fuck? Fugi, fugi, fugi. Ah! Vreau să încerc să scap de prostul ăsta. M-a dat cu capul fix de tinichea, de ce m-a dat? Ia vină, mă. Încerc să scap. Fugi! O, bine tu. Aoleu, aoleu! Aoleu. Doamne. Băi, ne mâncam mie la sufletul. S-a enervat, gata. Nu, nu. Aoleu. Aoleu, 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 aoleu. Ah! Marș! Tâmpitul mătii! Ah! Bă, mănea, lasă-mă să intru și eu acolo! Nefeale! Hai, vino. Hai, vino, vino, vino. Vine. Gigel! Savana! Bă, apărați-mă! Vă doare la bașcă, uite-l pe ăla cum a sărit! Vă doare la bașcă! Îi doare la bașcă, băi. Bă, când zic să vină, îi doare la bașcă, ia uite, acolo. Băi, nu mai pot, mor aici. Mor de inimă. La bașcă îi doare. Uite, aici îi doare, aici îi doare pe ei, aici îi doare. E pe numai. Hai mă, tâmpitule, vin. Aoleu. Aoleu! Ah, da. Au. Bă, băieți! Bă, cu
Păi, un screenshot, cred că asta o să pun eu de thumbnail. Bă, mor. Ce să mă astea? Ce ești, mă, tu? Mai, hai. Pomni. Să fug repede fără să mă vadă. Aaaa! Și eu ziceam să fug fără să mă vadă. Aaaa! Câmpitule! Hai, bine. Ah! Am. Eu mă duc dinaintea lui că-s boss. Hai tu. Ah! Uite pe ăștia. Ia uite-l cum îmi... Gigel! Satana! Ajutați-mă! Da, că... Clean up. Aoleu. Aoleu. Ui! Dă-l bă și tu pe ăsta! Da. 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 Oh shit, what up? Hai să spawnă mulți. What the fuck? Are! Are! La petrecere! Aul. Ah! Uite. Ah! La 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 la! Satana! Ai, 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 ai! Ah! Aulu, satana, satana! Da. Satana. Băieți. Haide. Satana, satana, satana. Uite-l pe ăla acolo, se cacă! Băi, eu n-am cum să trec. Satana. Satana în revenire. Satana! Da. Bă, băieți, dacă mai vreți episoade de genul handicapate și dacă... Ah! Dacă mai vreți episoade din astea handicapate, nu uitați să strângem și noi 2 like-uri. Uitați-l pe ăla, n-apă să se neacă, nu știu ce face. Aoleu! Așa. Bun, băieți. Hai să ne și noi clean up. Să venim aici, nu uitați. Bă, să nu uitați niciodată de o chestie. Niciodată să nu uitați de chestia asta. Băi, niciodată. Niciodată să nu uitați de asta. Bun, băieți, cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Cristi. Dacă sunteți 2 like-uri, o să fac și episodul următor. Bun, a fost Cristi, v-am pat. Pa, pa.